diferite mărfuri, săpunele, periuțe de dinți, etc. Ea a făcut o observație că nu se pune că în așa mod ea necesitește chipul Maicii Domnului. La ce văzătoare a răspuns că calendarul este expirat și nu mai cumpără nimeni. Atunci a întrebat că mai este vreun calendar și, într-adevăr, a mai găsit văzătoarea încă un calendar în magazin și ea a cumpărat aceste două calendare, le-a adus acasă, le-a decupat și o icoană a lipit-o cu scoci simplu pe perete, ea mai avea mai multe icoane în camere de soare, iar altă icoană a lipit-o la birou, ea este medic de specialitate. Peste timpul care, ducându-se acasă, i-a simțit o mireasmă de plăcută, puternică în toată casa. A început să caute cu ochii și a observat că de pe perete, sub această icoană, curge mult mir și până la pădea. Cu timpul a fost înștiințat episcopul locului și când episcopul trebuie să vină, icoana a fost scoasă de pe perete ca să fie îmbrăcată în ramă. Nu ierta o simplă litografie fără ramă episcopului. Și partea din verso, deci care era albă, a observat că a apărut chipul nefăcut de mână a Maicii Domnului. Mulți de voi de acum cunosc această icoană. Când episcopul a luat în mâini icoana, mâinile, mânicusele, părul și barbă s-a acoperit cu mir. Și el a spus că a fost în multe locuri sfinte din multe țări. El avea atunci peste 75 de ani. Însă așa minune n-a văzut. Probabil a spus arhiereu, cerurile vor ceva să ne spune nou prin această icoană. Și a binecuvântat să fie construit un paraclis chiar în locul acela și icoana să fie îmbrăcată, cum o vedeți acum, la Sofrinul. Când icoana a fost dusă la Sofrinul și meișterul patriarh Alexie, acum decedat, a început să lucreze cu această icoană, el n-a îndrăznit în primul rând să acopere chipul nefăcut de mână a Maicii Domnului, ci a fotografiat ca pe contur să fie îmbrăcată în veșminte. Îmbrăcată în veșminte, acum apare așa. Când lucra cu chipul nefăcut de mână, el a observat pe o masă că icoana nu era așa, ci întoarsă. Și a observat că este un chip al Mântuitorului nostru, care ne amintește despre chipul Mântuitorului de Giugiu de la Torino. Vă veți apropia de masa magazinului nostru și veți observa mai atent. Icoana după aceea a fost îmbrăcată în veșminte. După cum o vedeți, a fost dusă în regiunea Pscov, la o mănăstire de Maici și prin punerea lui Dumnezeu, duhovnicul acestei mănăstiri, arhimandritul Iermogen, a luat icoana și s-a zăvărât pe 3 zile și 3 nopți cu post negru ca să se rage la cerul, ca Dumnezeu să arate dacă această icoană este de la Dumnezeu, dacă da, atunci dar și putere are. Și ieșit din zăvărire, el a spus așa, da, într-adevăr, această icoană este de la Dumnezeu. Această icoană va fi icoana dragostii, a umilinței, a smereniei, a iubirii, a iertării, a binefacerii, a tuturor celor calități frumoase care ne-a lăsat nouă Dumnezeu, calități creștine. Această icoană, a spus Părintele Iermogen, va avea putere de a schimba soarta oricărui om care cu credință se va ruga în fața acestei icoane. Femeile care au probleme cu nașterea de copii, nu pot naște copii, rugându-se în fața acestei icoane, vor naște copiii sănătoși. Oamenii care și-au pierdut, care au rude dispărute, rugându-se în fața acestei icoane, vor găsi rudele chiar dacă nu mai sunt în viață. Această icoană are un dar deosebit de a tămădui boli grele, care medicina contemporană nu este în stare să le tămăduiască, așa boli ca cancerul, adică ca bolile care la baza lor au păcatele noastre nespovedite. Și alte. Și într-adevăr, după aceasta, erau minuni, se făceau minuni numai prin tămăduirea de boli de cancer, ci și de diabetă, de hemofilie, de revenirea, întoarcerea văzului, a auzului, alte boli grele care nu se tămăduiesc prin medicamentele care le cunoaștem în ziua de azi. Această icoană a fost prorocită de Sfântul Serafim de Sarov, că în ultimele vremuri,
va apărea o icoană în chip cu două fețe. Mai târziu el a spus că însuși Maica Domnului va merge pe pământ în chip nevăzut. Cine are în zile fiind să înțeleagă, uitați-ți icoana în chip cu două fețe, însă el n-a numit al cărui chip, deci chipul Maicii Domnului. Și când, dacă trageți atenție, mijlocul când a lucrat cu această icoană, chipul care este în fața dumneavoastră este îmbrăcat în forma de talpa piciorului stâng, iar în partea de verso este talpa piciorului drept. În așa mod, merge icoana, merge Maica Domnului pe pământul ei ales. În orășelul Locoti a trăit mai mult de 40 de ani noi să o putem sfânt, încă nu este canonizat, a murit în anul 1981, dar a trăit peste 103 ani. Fiul duhovnicesc a Sfântului Ioan din Kronstadt, ieromonahul Miletie. Fiica duhovnicească acestui ieromonah era însuși Natalia, despre care am spus mai sus, pe atunci era o fetiță tânără, era școlăriță. Și iată că el îi spunea Nataliei, că el, un singur copil, avea ca fie duhovnicească, în rest erau oameni în vârstă, fiindcă el era urmărit de KGB-ul de pe timpul acela. Fiindcă ei știau că el nu este un simplu ieromonah, era ceva mai mare. Acum s-a descoperit câteva din arhive, câteva acte, că el a fost cândva conducea cu biserica din catacombe. Biserica, deci, care era prigonită de regimul comunist în Uniunea Sovietică de pe atunci. Și el spunea Natalie de pe atunci că el a precizat și a adăugat la proroșire Sfântului Serafim de Sarov că prin anii 64 și 65 spunea Părintele Miletie așa: iadul este gol, în iad nu mai e nimic, toți sunt pe pământ și pe pământ, în oameni și pe oameni, ca să distrugă credința creștin-ortodoxă și să întoarcă mentalitatea oamenilor cu tăpile în sus. La bine să spună rău, la rău să spună bine, ceea ce este în zile de astăzi. Apoi el a mai spus, însă Dumnezeu, cu mare mila sa și cu dragostea nemărginită față de mica sa turmă, nu va lăsa, ci va deschide cerurile și va trimite pe pământ toți sfinții din cer. În cer va rămâne doar numai crucea care va apărea înaintea a doua veniri a Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Însuși Maica Domnului va coborî pe pământ și va merge pe pământul ei ales, nu în chip de femeie, ci în chip de icoană, în chip nevăzut. Va merge pe cărări, pe cărăruși, pe străzi mari și mici, pe piețe mari și mici, va aduna sute și mii de oameni. Va intra în casele oamenilor. Mulți vor privi la ea și nu o vor vedea. Mulți o vor auzi, dar nu o vor asculta. Și pe acolo când va merge Maica Domnului, va așterne plase și ochiuri nu vor fi mici și mari și peste cel mic va trece prin aceste ochiuri și nici nu va simți aceste plase. Însă peștele mare va fi oprit, adunat de Maica Domnului și dus de către Maica Domnului către Fiul Său, Mântuitorul nostru Iisus Hristos.